Vonino Magnet G30 vine ambalată într-o cutie de transport alături de o husă de protecție suport din piele ecologică, un cablu de date micro-USB și un încărcător. Pe marginea superioară a tabletei, în partea dreaptă, găsiți butonul de pornire alături de tastele pentru volum. Portul pentru mufa jack de 3,5 mm pentru căști se află alături de sloturile pentru cartela SIM și cel pentru cardul de memorie, iar încărcarea se face prin portul micro-USB poziționat în lateral stânga. Înainte să configurați tableta, recomandăm atașarea husei de protecție pentru a proteja produsul de zgârieturi, lovituri bruște sau șocuri ce ar putea surveni pe urma utilizării. Configurarea durează între 5 și 10 minute. Pentru a porni tableta Magnet G30, trebuie să țineți apăsat 5 secunde butonul de pornire. Procesul de configurare se desfășoară simplu și intuitiv și nu presupune neapărat utilizarea unui cont de Gmail. De asemenea, nu este necesar să vă conectați la o rețea wireless pentru